uite, era radar, vezi? Ai avut noroc mare. Adică a fost fix ca în filme, s-auzi așa țiuitul gen. Deci eu nu am scris în viața mea unui bărbat. Cum nu mi-ai scris mie seară? Ne poți spune ce s-a întâmplat între tine și Z? Când sunt camerele oprite, nu vrei să știi ce se întâmplă. Să rămâneșiți la fetrele la despecerat. Un taxiu pe Albinuței 2A, vă rog. O mașină pe Albinuței 2A. În 5 minute. Da, bine, mulțumesc. 5 minutes later. Oh, fuck. Bă, ce faceți, domne, cu cutiile astea? Asta nu e cargo taxi, asta e lux taxi. Vreau să câștig promoția de Black Friday de la Dorali și o tură cu aventadorul Andy Popescu. Ce, domne, cu tigaia aia? Ce trebuie să facă să câștig? Trebuie doar să faceți cumpărături de minim 300 de lei pe dorali.ro. De ce? Pentru că au niște oferte tari de Black Friday. Și dacă cumperi de minim 300 de lei, participi automat la tragerea la sorți pentru un voucher de 500 de euro și o plimbare cu Lamborghini Aventador. Păi dacă mi iese și mie de o tură, hai să participăm! Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu... Noemi. Noemi Plășătura. Ah! Doarme. Certe oameni. Da, doarme. Mereu o pot prost. Mereu, absolut de fiecare dată. Dar așa m-am obișnuit, din păcate. Sanchi, nu-i pus niciodată centura. Ba da, uite, stai să arăt. Vezi? Că dacă o dau jos, face scandal. Țipă. Da. Cum am ajuns să facem vlog? Am primit mesaj aseară de la Noemi. Dom'le, am o mașină de 840 de cai să facem vlog. Și zic, gata, facem mâine. 860. 860? Da. Nu mă știu să zici așa, da, gata, mâine, acolo eram. Ai văzut ce rapid? Da. Am nevoie de persoane hotărâte care vor să facă vlog cu mine. Așa, dacă aveți o mașină tare, nu vă sfiți să-mi dați un mesaj pe Instagram și poate facem vlog. Ai și un minim de cai? Nu, n-am un mini de cai, dar în general oamenii vor să vadă mașini puternice. Sunet, așa, da, și distracție. Dar nu numai mașina, oamenii da. vin pentru mașini și rămân pentru poveste. Deci trebuie să ne zici și ceva interesant despre tine. Cine ești tu? Cine sunt eu? Sunt o persoană foarte nebună și crazy și Ești îmi medic? place. Sunt medic, da. E doctoriță. Da. Am terminat facultatea de medicină veterinară, 6 ani. Deci și... ești medic de animale? Da, de animăluțe. Așa. În acest moment nu profesez, dar who knows? În 6 ani se pot schimba multe, mie îmi plac foarte mult animalele. Lumea mă întreabă, gen, de ce nu faci ceva, un business pe nișa asta, gen de mașini și așa, dar nu pot, gen, ca fată să-mi deschid un service sau, adică nu pot să fac asta. Dar cum te plac mașinile? Deci eu când eram mică, am 3 surori vitrege și soțul surorii mele și-a luat un Porsche Cayenne, atunci era ultimul model, era gen foarte marfă pe vremea aia și atunci în momentul ăla în care am mers în excursia cu Porsche-ul ăla, pur și simplu s-a activat ceva în creier și mi-a plăcut super Câți ani mult. aveai? 10 ani! Vezi? Totul vine din copilărie. Așa Da. și la mine vine din copilărie, că îmi plăceau surprize Da, de turbo. da, plus că familia mea a avut o familie de transport și am avut foarte multe autocare și chestii, tata meu mura Da? cu el, cu autocarul și dormeam în brațele lui și eu practic am crescut în mașină cum ar veni. Și de acolo, și plus că m-am jucat foarte mult GTA, San Andreas, Vice City, am crescut cu jocurile astea, Need for Speed, am crescut cu ele și nu are cum automat să nu-mi placă mașinile. Nu face cam mult zgomot? Nu? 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 Mi se pare că face cam mult zgomot. E superbă! Știi să facă și mai puțin? E pe Sport Plus acum, da? Acum mai este pe Sport Plus. Vrei să Hai fac încep. mai puțin? Da, aș vrea puțin mai puțin. Gata, o punem pe silent. Uite mă că știe să fie și cu minte. Da. Îmi plac mașinile care sunt customizabile, să facă zgomot, dar să și nu facă zgomot dacă vrei. Hai Da, să începem nu. cu începutul. Este vorba despre un Mercedes Mercedes GLC 63 S 63S. Coupe. Înainte, Mercedesurile 63 aveau motor de 6,3 litri, acum au motor de 4 litri. Da. Să spunem lucrurilor pe nume. 4 litri V8, Da. Biturbo. Da. biturbo. Și ea standard. Câți cai are? 510. 510. Și cum a fost, cum au crescut de la 510 la 860? Dintr-o are Stage 2. Stage 1 este softul, Stage 2 trebuie să faci niște modificări mecanice. Un turbo mai mare. Cât a costat? 160.000 a fost nouă cumpărată din reprezentanță. 160.000 și No. la astea s-au mai investit bani și în... Da, da. Băi, dar nu e cam mult? Zic așa, bună, ce modificări are? Are downpipes de la Red Star. Da. Are Stage 2, are soft de la Gorilla Performance.
Cât s-a investit în mașină? 20.000, 40.000? Da, cam așa, 20.000. Deci 180.000 mașină. Da. Uite, era radar, vezi? Ai avut noroc mare. Cu camera. Mamă, deci chiar ai avut noroc mare. Mamă, deci dacă... Ți-a trecut glonțul până la ureche. Mamă, eu am avut permis semnat o singură dată. Acum 3 ani, pe 3 luni mi-au luat, am dat reducere și am stat o lună. Mereu mă întreabă lumea pe Instagram, asta e cea mai... Deci, atât de des mă întreabă dacă am avut atât permisul suspendat, pentru că eu mereu postez, gen, când conduc ca o nebună. Uite, aici te opreau, vezi? Mamă, da. Aoleu. Ai avut noroc. Simți glonțul până la ureche? Jur. Da, e foarte rigidă mașina, vezi ce Da, e broncăne? super rigidă. Zic așa, foarte rigidă. Da, e super mega rigidă. Dacă e o groapă, zici că scade roata. Prima mea mașină a fost un Ford Fiesta de 96 de cai și dacă eu, îți jur, dacă aveam mai mulți cai, eu nu eram în momentul ăsta aici, pentru că muream. Deci efectiv muream. Da. Și legat de centură, asta ce vreau să spun că mai port prost, dar nu există dată să nu port centura, pentru că mie personal mi-a salvat viața, pentru că eu am avut accident în primul an de permis, în care mă credeam eu Schumacher și am vrut să depășesc mașina din față și n-am păstrat distanțe regulamentare, adică era deja, voiam să depășesc și nu mai era și ce s-a întâmplat? I-a sărit un câine în fața mașinii. Vezi, se poate întâmpla oricând. Și eu n-am mai avut timp de frânare și am intrat fix în ea. Adică fix în spatele ei și a fost cu Fiesta. Da, și a fost, aveam 80 la oră, gen, adică da, au sărit toate, spar parbrizul, am simțit așa, adică a fost fix ca în filme, ți-auzi așa țiuitul, gen și era lăsea praful ăla de pușcă, mi-a venit fix în nas, așa, deci n-am pățit absolut nimic, dar... Dar ți-a spart nasul? Nu n-am pățit nimic, deci eram acolo, deci m-am dat jos de mașină și nu venea să crezi, era acolo, era o tipă mașina din față și mă înjura, că, stai seama, mă înjura pe bună dreptate. Da, centurile astea au fost schimbate? Da. Au fost schimbate, nu? Da. Că văd galben aici, galben pe jos, galben da, pe aici. Nu, centurile schimbate. Model mai ieftin, n-are și reține scaune, are doar încălzire, vezi? La 160.000 de euro n-am mai putut să face ventilație. E o tigaie, până la urmă, nu? Bă, n-a zice la 860 de cai, n-a zice că e chiar o tigaie. E mișto mașina, adică mie îmi place, dar... Mafă, adică... Îmi place carbonul, așa am și eu. Da, și mie îmi place. Nu, dacă mă întreabă cineva gen ce îmi place mai mult, BMW sau Mercedes, cam o să spun BMW, pentru că pur și simplu alea sunt pe asfalt, nu știu, diferența asta e atât de mare. Mai sportive. Deci mă simt așa pe șosea și nu mi-alunecă. Mercedes e așa un pic mai ca o barcă. Toată lumea știe că Mercedes e mai confortabil și BMW e mai sportiv. Asta se știe. Da. Și dacă vezi și seria 7 comparativ cu S-Clasul, la fel. Da. BMW-ul e mult mai sportiv, așa, știi? Eu am avut la viața mea, să zic așa, am avut 2-3 S-Clasuri. Da, avioanele mele, nu unul, că am mai multe. Și câteva BMW seria 7 și am putut să fac diferența și de fiecare dată simțeam chestia asta, știi? Adică... Când o să-mi iau mașină, am de ales între două mașini. Între X4M și între M850i. Mamă, eu pot să zic ce aș fi ales eu, nici n-aș fi comentat. Adică pentru mine e diferență X4 e aici și M850 e aici. De ce mai sus? De ce mai sus? Pentru că, nu știu, aia e o mașină de rockstar, M850, și X4 e o mașină comună, de babă. De babă? Da! Așa o văd eu, nu înseamnă că așa e, repet, asta e doar părerea mea. Da. Dă-i pe sport, plus, și stai un pic, stai să vină băieții și după aia o calci tare, la blană, de tot. Da, gata, mi-am zis, da. Clară. Să-ți ia carnetul. Avem 190, stai așa că e limită de 60. Îți dă ceva senzație. Da. Eu știu ce nu văd eu niciodată prin București, acum că fiu uite, eu nu văd niciodată prin București Aventador. Da. De câte ori ai auzit gluma asta? E gluma aia clasică. Că au probleme, că văd că nu prea și-a lumea. Da, mereu. Încă o aud. Nu pot să cred. Încă o aud, serios. De cât consumă nu mai întreb, întrebarea clasică. Da, cât consumă? Zi-mi așa, înainte. Nu știu. Nu știi? Nu te uiți. Și acum comentarii. A, dracu, nu se uită. Da. Pe bani, e după bani. Materialist. Da, materialistă, e clar. Deci eu nu am scris în viața mea unui bărbat. Eu nu am scris în viața mea. Pe cum nu mi-ai scris mie seară? Ass up, face down. On one. Yes. Deci comentariile astea de aia pe mine nu mă supără dacă cineva mă face materialistă, pentru că nu mă cunoaște. Adică de ce m-aș supăra? Ca și cum eu îl fac pe ăla din mașina din față, nu știu, gay. Nu, da, putem să comentăm. Uite, bă, ăștia spurțari. Da. Hai zine despre mașină. Îți place, ești mulțumită, a? De când timp o folosești? De jumătate de an? Da, 4 luni, cam așa. Ascultătorii întreabă, ascultătorii răspunde.
nu știu, pentru mine să conduc mașina asta e ca și cum... De ce îți place? Da, e La foarte... 160 de cai, nu știu cui nu-i ar plăcea. Ce nu-ți place la mașină? Sistemul ăsta media. Deci, efectiv, nu există dată ca telefonul meu să se conecteze din prima la muzică. Da. Păi, deci mă enervează de n-ai idee. Deci, pur și simplu, e mereu așa dacă am cablu, nu se aude, dar și Bluetooth-ul nu se aude. Dacă am Bluetooth-ul, nu e cablu, iar e o problemă. Dacă, pur și simplu, asta nu-mi place. În rest, chiar n-aș avea ce să spun rău de mașina asta. Este, pentru mine, din punctul meu de vedere, perfectă. Cât ai dat la mașină maxim? Cred că am dat 290. Băi, Da. nu e sănătoasă. Da, nu Eu e n-aș perfect. avea. Nu, dar ce-i drept, după 300, părerea mea e că nu mai e fan. Adică pentru mine nu mai e fan. După dai 300, seama. că e prea... Adică pur și simplu dacă se întâmplă ceva e gen... Mâna pe acolo, cerul pe acolo. Da, nu, adică trebuie să mă concentrez atât de tare încât nu mă mai distrez, știi? Hai să vedem cum arată mașina pe afară. I see something that's coming up on the horizon. Oh, let me clear my head and get rid of the distractions. Oh, I was down when I saw you in the clouds. Out of phase, filled with doubt. I was drifting in and out, levitate, fade away. I had left both time and space, but you just caught my eye. Hey, nah, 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 nah. Please won't you come over? Let me get to know ya. Hey, nah, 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 nah. Delve into emotion, live a sex moment. Be free, stop holding back 'cause you can fight it. Oh, I don't know your name, but something in me has ignited. I was down when I saw you in the clouds. Out of phase, filled with doubt. I was drifting in and out, levitate, fade away. I had left both time and space, but you just caught my eye. Hey, nah, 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 nah. Please won't you come over? Let me get to know ya. Hey, nah, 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 nah. Delve into emotion, leave us in this moment. Am revenit, îi dăm așa direct. Da, Adică ok. fără launch control. Diferența este că la launch control țin frâna apăsată. Eu țin frâna apăsată ca să nu forțez cutia. Da, ok, da, Și mai asta bine. înseamnă că o să fie mai înceată cu o secundă. Haide, 3, 2, 1 și blană! Blană. Până intră turbolacul, știi? Suta! Știi cum am simțit-o eu? Am simțit-o ca și când ar avea vreo 700 de cai. Dacă m-ai fi întrebat și nu mi-ai fi spus că are 860. Dar sunt testați pe dyno? Da, Da? da. Deci nu e vrăjeală. Am pus o poză cu mașina pe Instagram și am întrebat pe oameni ce întrebări au. Așa că hai să citim întrebările. This is gonna be fun. Ne trecem acum? Nu Sau treci. citesc? Ah, ok, Citește, ok. citește. Eu mă joc. Zi. Ce părere aveți de calitatea materialelor din interiorul mașinii? Mi-a place place? super mult. Am întâlnit mașini, de exemplu, în Aston Martin este horror, este groaznic. Știi cât de cheap se simte totul și cum sună totul și cum bați în ele, este groaznic. Te-ai luat cu un Aston?
Da, nu am simțit... mi s-a vrut o mașină scumpă, Aston Martin. Nu, cu piele, cu asta. Am făcut aici un vlog. Altă întrebare. Dacă cred în dragostea la primul șoc? Da. Da, 100%. Da. Da, chiar cred. Este mașină daily? Da. Merg zilnic cu ea deja de 4 luni. E ca și când ar fi a ta. Păi, da, deci este efectiv tu ai de este fapt a un mea. E-Class, nu? Da, mașina mea personală este un E-Class în 2018, am mâncat la Dar el ți-ți plac și BMW-urile? Da, da. Da, dar asta. trebuia să-mi și eu ecranul ăla și mi-am făcut și eu damblaua cu LED-urile și cu tot, că e albastră cu interior bej. Mă rog, bej deschis, nu de moș. Degeaba, pentru că nimic nu e mai brutal decât M6 lui Andy. Exact. Câteodată, te-ai săturat de gluma asta? Nu. Sau este ca și cum auzi prima dată? De asta nu m-am săturat. Cât de brutal e în comparație cu Urus. E mult mai brutal pentru că e modificat, dar nu am mers niciodată cu un Urus modificat. Am mers cu Urus și este extraordinar de mișto mașina. Deci, dacă ar fi acum... Bă, dar ce zgomot face. Da, e gălăgioasă rău de tot. Ai auzit vreau că e mai gălăgios decât ăsta? Băi, dar nu te doare capul dacă mergi la drum lung? Nu, Ba nu. da, n-are cum să te doare capul. Nu, e mișto. Bine, Îți ții urechile. nu, e mișto, mie Eu sunt ca un moș de ăla, știi? Eu sunt ca un moș de ăla, aoleu, maică. Altă întrebare. Nu. Altă întrebare. Mă întreba cineva dacă are jante de la Z. N-are, Nu are jante de la Z, dar nu am nimic împotrivă cu jantele, sunt super bune, super mișto. Adică n-aș avea niciodată ce să zic despre ele. Sunt în continuare foarte calitative și nu aș avea ce să zic rău despre ele. 860 de cai în traficul din București, cum se descurcă? Bine, adică chiar te ajută. Ca un Matiz. Da. Atunci știi că eu n-am voie să am smart, cred că mă răstop că am primul giratoriu. Îți face să-i dai. Îi place. Eu ce mult îi place? Păi cui nu-i place, nu? Mie îmi place să fac car vloguri, adică cum să nu-mi placă, să conduc mașini de-astea tari, adică I love my job. Ce înseamnă pentru voi, deci pentru tine, a trăi viața la maxim? Înseamnă să realizezi că perioada în care tu trăiești este limitată și atunci să încerci ca o bună perioadă din viața ta să fie cât mai degajată, cât mai relaxată, cât mai să râdem, să glumim, să ne simțim bine, pentru că la un moment dat o să se stingă lumina definitiv. Mamă, cum e Tesla aia, să-mi pape, ai văzut că eram cu pedala la fund. Da. Da. Hai zi, întrebări. Ne poți spune ce s-a întâmplat între tine și Z? Nu pot să spun. Întreabă lor ce s-a întâmplat. Să știi că primeam mesaje de la oameni. Ce s-a întâmplat cu Noemi? Și-a închis Instagram-ul. Eu nici nu știam, dar știau ei. Ți-am spus ce m-am închis Instagram-ul. Bine, am închis pentru că m-am lăsat de ciocolată și am intrat într-o mini-depresie. În asta se întâmplă în corp. Nu o să vorbim niciodată urât de fosta relație, decât dacă mă provoacă cineva și mă enervează. Hai, deci citește întrebări. Întrebări. Domnișoara din poză este iubita ta? Ce performanțe are acest Mercedes și cât de comod este la drum lung? E super comod. Adică scaunele astea sunt super comode. Eu zic că are 3 secunde jumate 100, dacă dai cu launch control. Bă, dar mașina are 100.000 de kilometri. Deci a făcut ceva. Bine că nu s-a stricat lucrurile aia. S-au stricat lucrurile aia? Da. Da? A fost înlocuit tot motorul. Serios? Era un soft prost. Da, păi mașina a scos flăcări înainte. De la softul ăla cu flăcări a fost înlocuit tot motorul, 40.000 de euro. Pe bune? Da. Asta a costat să fie înlocuit. Deci dai 160 de mii pe mașină și după aia îi pui soft și după aia se strică motorul și dai 40 de mii pe motor. Am înțeles bine? Da. Întrerupem puțin bestia AMG ca să vă spun că acești 25 de milioane se vor duce la cel care va acumula cele mai multe monede la jocul Șoc în Motor din luna noiembrie. Luna trecută, în octombrie, Bogdan din Constanța a strâns cele mai multe monede în joc și a câștigat 300 de euro, bani pe care eu i-am trimis direct la Constanța. Acesta este premiul jocului Șoc în Motor pe luna octombrie.
Mersi, Andy. Pentru luna noiembrie am decis să măresc premiul la 500 de euro, adică 25 de milioane, sumă care reprezintă un salariu pentru foarte mulți români. Ce trebuie să faci ca să câștigi acești bani? Să joci și să acumulezi monede. Cine strânge cele mai multe monede în noiembrie, ia de la mine cei 500 de euro. Poți să fii oriunde în lumea asta, eu îți transfer banii dacă ai câștigat. M-ați întrebat foarte mulți dacă puteți să cumpărați diamante și să le convertiți în monede. Răspunsul este da, se poate folosi orice funcționalitate a jocului. Veți fi banați doar dacă încercați să hăcuiți jocul prin mijloace necinstite. Contează doar câți bani culegi, nu contează cât cheltui din ei. Și acum hai să continuăm cu bestia AMG. Știți, domnișoară, că toți că ai putere. Aici aveți Instagramul meu. Multe întrebări, vezi? Mă prezint. This is me. Puteți să intrați. follow? Dau tot felul de sfaturi. Cerșetorul de followeri? Da. Cerșetorii de followeri. Like and subscribe also to this channel, Andy Popescu Vlogs. Nu. Ce-a fost asta? Am luat piciorul de pe frână și era să mă duc în ăla de spate. Dar mi-am pierdut telefonul și nu știu unde era cu e. Nu este la mine în tine mână? Asta trebuie pus în mână. Chiar căutam pe aici, văzut. Chiar că tu căutai de ceva timp și... Cuvântul meu. Deci nu e vrăjeală. Mor. Ce faci? Ce faci? Dă-și azi că filmez. Dă-și pe băiatul ăla. Ăla e Andy Popescu. Băiatul ăla. Azi e ziua mea. Lamborghini, mereu. Cine e cu Lamborghini? Azi e ziua mea, fac 10 ani. Ai 10 ani? Ai 10 ani? Ia 10 lei dacă ai 10 ani. Uite, Se bat ăștia pe bani. Mamă. Hai la mulți ani. Le-ai dat pe aici și pe mai mult ca mine. Vezi? Oricum mai dai nu e bine. Da. Pa, pa. Hai să te întreb eu pe tine chestii, ce zici? Pe tine nu te întreabă cineva ceva? Ce mai faci, mă, Andy? Ce mai Cum fac? te mai Bă, simți? Sunt extraordinar Ești de bine fericit. sănătos? Băi, sunt extraordinar de fericit. Extraordinar. Oh! Pe cuvântul meu. Adică sună foarte arogant, dar pe bune, am câteva afaceri care merg bine. Da. Am 2 copii. Nu visez alte femei. Mi se pare foarte important să nu visez alte femei. Auzi, ce aș putea să mă doresc mai mult? Jur, ce aș putea să mai doresc mai mult pe lumea asta? Da, jur. Mă salută lumea pe stradă și sunt fericit să-i salut înapoi. Eu toată viața mea mi-am dorit mașini. Toată viața mea mi-am dorit mașini și mereu aveam mașini pe care mi le doream și nu aveam bani să mi le iau. Acum am bani, dar nu-mi doresc mașini. Da, adică sunt fericit. Chiar sunt fericit. Deci eu dacă mor, o să mor fericit, pe punctul meu. Și ai un regret? Regret? Da. Poate că nu am căutat să ajung la un alt nivel intelectual, adică să am mai multe informații de când eram mai tânăr. Pentru că cu cât știi mai multe chestii, cu atât ești mai fericit. Cu cât cunoști mai multe chestii, cu cât ai cultură generală, nu știu, cu cât să înveți lucruri, orice lucruri, cu cât știi mai multe lucruri, knowledge is power, informația asta nu putere. Și altă chestie pe care am făcut-o în ultimii ani a fost să caut să nu mai mă intereseze de alți oameni, să nu mă apuc să critic, știi, că uite ce face ăla, uite cum se îmbracă ăla. Și pentru că atunci tu ai un sentiment nașpa când spui chestia asta. Nu știu, mie mi-e mai bine așa. Eu nu dau sfaturi să fie oamenii așa, doar spun și cum e mai bine. Cât timp ți-a luat, gen, să treci peste mesajele urâte? 2 ani? 2 ani, da. Da, după 2 ani. Și răspundeai la hate, efectiv. Răspundeai și spuneai, bă, nu e așa, hai să spun cum e de fapt. Răspundeam la hate și mă deranja. Da, adică știu, te încarcă negativ, nu te încarcă negativ. Acum râd efectiv, știi? Bă, mă jură unul, râd. Și la fel, pentru că, de exemplu, sunt chestii, dacă eu știu cum e, că ceva dacă mă face, nu știu, materialistă, dar pe tine te deranjează. Nu are de ce să mă deranjeze ceva când eu știu că nu este așa. Pur și simplu, poate să-mi zică, bă, până mâine, sau că cu bani, sau chestii, eu știu că nu e așa. Adică, pur și simplu, dacă îmi plac mașinile, și asta e valabil pentru aproape relativ orice fată, nu înseamnă că este și după bani. Pur și simplu, pare o mașină blană, adică să nu uitați să-mi spuneți ce mașină să-mi iau. Sau dacă aveți alte păreri, scuze-mă, spune. Da, noi o să citim toate comentariile și pe Facebook, și pe Instagram și pe YouTube. Sau ce mașină v-ați luat voi până în 80.000 de euro? Spuneți-i, vă rog, minim 2018. Spuneți-i ce mașină să-și ia 850i, ce 850 sau X4M. Da. Mie mi-a plăcut vlogul. Eu plăcere să fac... Da. Cu mine sunt vloguri așa mai diferite, mai cu Caterinca. De exemplu, mai sunt vloguri la care vin invitați gen și este totul foarte serios, pe informații, pe așa noi modul. La noi e cu glume. Când sunt camerele oprite, nu vrei să știi ce se întâmplă. Și acum fiecare își imaginează. Asta poate să sune în foarte multe feluri. Îi alimentezi. Da, în fine, ați înțeles ideea. Te-ai lămurit puștea.
Bine, comentariu, like, share, subscribe, bye! I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 nah,